nu consideră această seară drept o aniversare personală, ci o ocazie de a ne arăta cu toții atașamentul față de rege și coroană. De altfel, sunt mândră să spun că în ziua de 26 martie noi sărbătorim proclamarea Regatului României. Majestatea sa dorește că întreaga societate să fie solidară în sărbătoarea celor 150 de ani de la fundarea Casei Regale a României și a statului român modern. Să rugăm, să ne rugăm pentru că majestatea sa să nu sufere și să aibă zile liniștite. Am avut șansa în ultimii ani să fiu aproape și să lucrez în bordul Fundației Principesei. A fost pentru mine o experiență de viață deosebită, o experiență care, de fapt, povestește că putem fiecare dintre noi face un lucru deosebit ca România să fie frumoasă așa cum merită să fie și cum, de fapt, este. Uneori uităm că este adevărat frumoasă.